În toamna acestui an se remarcă retrogradarea lui Mercur, care tranzitează zodiile Fecioară și Balanță. Deși va fi o influență instabilă pe cer, iată că totuși câteva zodii vor avea noroc la bani. Ele nu vor resimți nici efectul inflației și nici dezechilibrul de pe piața muncii. Iată care sunt acestea. Conform Playtech, sunt 5 zodii care vor avea noroc la bani de acum și până în decembrie. Acestea sunt Taurul, Leul, Scorpionul, Capricornul și Vărsătorul. Taurii vor avea o toamnă bogată în evenimente, schimbări, dar mai ales bani. Situația lor financiară se va schimba, deci începând din luna octombrie. Nativii au șanse să găsească un loc de muncă mai bun, să discute cu șefii despre o majorare salarială sau să avanseze pe scara ierarhică, ocupând un post mai bine plătit. Leii au o toamnă care le va aduce multe șanse să își valorifice potențialul, deoarece Marte traversează zodia Leului și planurile de carieră se vor impulsiona. Mulți nativi vor primi oferte bune de muncă sau vor putea învăța meserii noi. Scorpionii vor avea mai mult de muncă în toamna acestui an, iar vestea cea bună este că nu există riscul să își piardă câștigurile. Ba din potrivă, le va merge tot mai bine din punct de vedere financiar și se vor bucura de recompense în lunile septembrie sau octombrie, scăpând de marile datorii până la Crăciun. Capricornii sunt printre cei mai harnici nativi ai zodiacului, iar toamna aceasta vor culege roadele muncilor. Urmează un sezon financiar prielnic, ba chiar norocos pentru cei care pot demara afaceri de nișă. Capricornii vor avea bani mulți în septembrie și noiembrie. Vărsătorii se numără printre cei mai îndrăzneți nativ din zodiac, iar planul profesional nu face excepție. Ei vor dezvolta noi afaceri sau proiecte din care au numai de câștigat. Cei care au deja economii serioase în conturi pot face investiții și pot găsi oportunități de a-și spori banii. Jupiter și Venus îi vor sprijini puternic pe vărsători în perioada următoare, relatează Playtech.